Bună ziua tuturor, bine v-am regăsit, dragii mei prieteni, bine ați venit pe canalul Luminița Tarot. Voi face o etalare pe plan sentimental, Zodia Berbec, Luna sau Ascendent în Zodia Berbec, să descoperim ce vrea de la dumneavoastră persoana la care vă recomand să vă gândiți, ce simte și ce va fi în viitorul apropiat. Fiind o etalare generală, vă recomand să luați doar acele mesaje cu care rezonați. Haideți să vedem pentru Zodia Berbec, Luna sau Ascendent în Zodia Berbec, pentru toți cei care vor vedea acest videoclip pe canalul meu Luminița Tarot. Persoana la care vă gândiți, ce vrea de la dumneavoastră, ce simte în momentul de față, în ce fel de relații vă aflați. În momentul de față, haideți să vedem, mulțumesc. Aici văd zodia vărsător, ascendent în zodia vărsător, steaua. Este o relație destinată, este o relație pozitivă, este o relație cu mari șanse de a fi împreună, da? Văd că vă aduce foarte multă speranță această persoană, vindecare, este o persoană foarte atentă în ce vă privește. Este o persoană, poate fi de la drum sau la distanță de dumneavoastră, poate face drumuri. Văd o mulțumire în ce privește persoana dumneavoastră sau această relație și văd că va aduce calmul această persoană, va aduce pacea, va aduce inspirație, va aduce speranță într-un viitor mai bun, într-un viitor ce privește o relație stabilă. Văd o vindecare și foarte multă pozitivitate. Nu vă pierdeți speranța, da? Vi se spune. Această persoană vrea o relație stabilă, vrea o relație de căsătorie. Văd că încearcă să vadă lucrurile altfel decât cum le vede de obicei. Cu spânzuratul aici văd că e posibil unii dintre voi să fie o perioadă de pauză sau să aveți ambii speranțe să plecați peste hotare sau să plecați la drum, să aveți un viitor mai bun. Aici văd pe cineva care încearcă să se autolimiteze, da? Pentru binele dumneavoastră, pentru iubirea care o are pentru dumneavoastră. Văd un sacrificiu pe care îl face. Aici văd că cineva așteaptă. Așteaptă, vă așteaptă, da? Să luați inițiativa, vă așteaptă poate de la drum. Încearcă să vă înțeleagă, să vadă lucrurile altfel. Este posibil o persoană intuitivă sau spirituală, văd o persoană rac, scorpion, pești aici. Cu doiul de monede, totuși văd că încearcă să fie mai lejeră și înțelegătoare, da? E posibil aici să fie între două persoane sau două situații sau această persoană să se adapteze ritmului dumneavoastră sau are două oportunități, două joburi, două locuri de muncă și încearcă să mențină echilibru, să fie cât mai flexibilă, cât să se adapteze dimers în ce privește aceste instabilități. Este o persoană care se stresează și pe plan financiar sau poate colaborați sau munciți împreună, trebuie să luați decizii în ce privește finanțele. Văd un parteneriat aici sau o colaborare pe plan financiar sau ambii doriți să începeți, nu știu, să aveți un proiect împreună și doriți să demarați acest proiect împreună și lucrați la acest proiect împreună ambii. Regina de Bețe, văd o femeie semn de foc, berbecul săgetător, foarte determinată și intuitivă și nu mai dorește să coboare la compromisuri. Este o persoană care strălucește, e în centrul atenției sau vă dă sfaturi această persoană, vă e și prietenă, prieten. Văd o persoană care știe să facă afaceri, știe, are încredere în propria sa persoană. Văd că merge mai departe sau încearcă să vadă, cum să zic eu, să-și vadă interesele în ce privește această relație. Văd că există foarte multă atracție între voi, magnetism, foarte multă pasiune din partea acestei persoane. Cu 8-ul de bețe văd că doriți să plecați într-o călătorie sau să doriți să plecați la drum. Văd că comunicați foarte mult, faceți drumuri împreună. Văd că
Este o persoană rapidă sau îi place să facă lucrurile mai rapid, să ia decizii rapide, să se miște într-un mod rapid sau să acționeze într-un mod rapid? E posibil să faceți o călătorie sau să luați un avion sau să faceți o vacanță? Văd foarte multă determinare și voință din partea acestei persoane să mergeți într-o țară unde există mai multă căldură, mai mult soare, să spunem așa, și văd că își dorește mai mult romanticism din partea dumneavoastră sau să o trăiți împreună, da? Văd că veți găsi soluția ambii, să vă plătiți datoriile, văd că ați muncit foarte mult și veți dori să faceți acest progres și această călătorie, să acționați. Mesaje, comunicări, acele evenimente sau situații care au fost blocate, văd că vor reveni în viața dumneavoastră. Și veți primi mesaje, comunicări din partea acestei persoane sau decizii, da? Sau această persoană va acționa în ce vă privește. Haideți să vedem ce dorește să vă spună această persoană. Dorește să vă spună că nu mai vrea să fugă, nu mai vrea să zboare din floare în floare, să spunem așa. Vrea stabilitate cu dumneavoastră, vrea să-și asume responsabilitățile. Și vrea să vă spună un adevăr, vrea să vă spună ceea ce simte, vrea să vă spună ceea ce gândește, da? Este o persoană spirituală, veți comunica cu o persoană care poate la distanță, rac, scorpion, pești, care este foarte spirituală, vă va spune un adevăr și vrea să zică că nu se aștepta ca lucrurile să iau o întorsătură, să meargă în acest mod. Deci, chiar nu își făcea planuri de genul, da? Dumneavoastră știți ce s-a întâmplat între voi doi. Această persoană nu își imagina că se va întâmpla acest lucru sau că lucrurile vor merge în acest mod. Da, aici văd foarte mult stres pe care îl doboară sau doboară sau pe dumneavoastră, foarte multe responsabilități, călătorii, drumuri de făcut, lucruri la care vă gândiți sau această persoană. Și văd că dorește un nou capitol, dorește o vacanță, o călătorie, cum am zis, sau să începeți de la început, să încearcă să meargă mai departe. L-ați făcut sau ați făcut-o să realizeze blocajele sale sau suferința sa sau partea sa întunecată. Și aici văd că a fugit când lucrurile erau mai dificile, văd, e posibil această persoană să fie un pic cam superficială și să-și fie ascultat ego-ul, orgolul său. Unii dintre voi, poate această persoană are vicii, dependențe și zodia Capricorn, aici poate avea un rol important și aceste vicii, dependențe îl fac să fie mai orgolios sau mai mândru sau să intervină între dumneavoastră și această persoană. Este o persoană care cam scapă când vede că nu reușește să țină lucrurile sub control. Haideți să vedem ce va fi în viitorul apropiat între dumneavoastră și această persoană. Ce se va întâmpla în viitorul apropiat? Moartea, o schimbare, o transformare cu turnul. Văd aici că veți lăsa, ori plecați într-o călătorie, ori aveți o mutare de casă, ori veți auzi de moartea cuiva. Ori aici văd că ceva se termină, un sfârșit, o schimbare, o tranziție spre noi începuturi. Veți lăsa acele traume la spate, veți lăsa acel trecut la spate și văd o mutare de casă, o revelație pe care o veți primi din partea divinității, o eliberare dintr-un blocaj în care a stat pe loc o lungă perioadă de vreme. Unii dintre voi poate dori să divorțați, să veți divorța sau veți dori să divorțați, alții veți dori să lăsați în urmă această persoană, să vă despărțiți. Dar văd că această eliberare duce la o împlinire, la o dorință împlinită, la un echilibru emoțional. E posibil în viitorul apropiat sau poate să se fi întâmplat deja o discuție, un conflict, o discuție aprinsă, care v-a rănit, care v-a provocat suferință, dar acest lucru va ajuta să vă eliberați de anumite situații care stăteau în mintea dumneavoastră, în sufletul dumneavoastră și nu vă dădeau pace, dar și până la urmă aici cineva a izbucnit și a spus pe față ceea ce nu-i place, ce nu-i convine, a spus un adevăr. Dar văd aici cineva care nu vede tocmai clar, da? Nu a avut o judecată tocmai bună. Și cu nouăle de cupe văd o împlinire, o satisfacție, un echilibru emoțional.
scorpion, fecioară, vărsător. Văd aici că cineva va pleca mai departe sau cineva va lăsa pe cineva în spate. Dumneavoastră poate dori să mergeți mai departe, să plănuiți pentru viitor, să văd că vă faceți planuri de viitor. Ați lăsat un job în urmă sau veți lăsa o situație în urmă și văd că veți lua un avion sau veți face o călătorie sau veți termina cu ceva aici în viitorul apropiat sau deja ați luat decizia aceasta și știți. Dar văd că vă va duce la foarte multă satisfacție, optimism, pozitivitate, o dorință împlinită și să faceți o călătorie sau să faceți anumite alegeri, să experimentați viața, să întoarceți foaia, pajul de spade cu patru de spade. Aici văd anumite vești care se amână sau dubii, îndoieli pe care le aveți, rețele de socializare, văd că aveți nevoie de răbdare. Văd că veți comunica cu cineva în ce privește anumite documente, comunicări, calcule. Dacă aveți vreo preocupare sau un dubiu, îndoială, vi se cere să vă informați pe rețele sociale, să cereți mai multe informații. Sau veți fi mai curioși să aflați mai mult de această persoană. Și cu patru de spade, pentru că aveți o frică, în ansietate sau stresați. Aveți nevoie de singurătate sau aveți nevoie să vă relaxați, să vă recăpătați forțele, echilibru. Sau veți sta să plănuiți viitorul, vă veți gândi la viitorul dumneavoastră, la stabilitatea dumneavoastră, veți lăsa acea suferință în urmă și veți plănui în ce privește viitorul vieții voastre. Da, văd o maturizare, o înțelepciune aici la care veți ajunge la această maturizare și văd că veți lua deciziile potrivite pentru dumneavoastră și vă veți face respectați, vă veți cere drepturile, veți face curat, veți aduce ordine unde este dizordine și cu justiția. Veți intra în legătură cu o persoană care e născută în zodia Balanță sau o persoană născută într-o zi de 8-11. Doriți să vi se facă dreptate, doriți să faceți dreptate, doriți să, cum să zic eu, să vi se facă dreptate acolo unde vi s-a făcut o nedreptate, da? Și văd că veți primi ceea ce ați oferit. Vi se va face dreptate, să știți. Veți primi ceea ce ați oferit. Se va ajunge la un echilibru, la o armonie. Dar aici pe cineva văd că a dorit să divorțeze sau vrea să divorțeze, vrea să îi se facă dreptate și să îi se ofere ceea ce merită, da? Să se facă egalitate, văd integritate aici. Doriți adevărul, doriți integritate și văd aici că vi se spune să perseverați, să nu acceptați un nu ca și răspuns, că vă puteți aștepta la acțiuni și la soluții miraculoase, dragii mei. Victorie în ce privește această relație, la drum, veți pleca la drum, o călătorie, veți reuși să aduceți un echilibru între partea feminină și cea masculină, între bine și rău, determinare și ambiție, văd. Și nu acceptați unul ca răspuns și veți vedea că veți reuși să vă așteptați și veți găsi soluții miraculoase la această relație. Dragii mei, va fi totul bine. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și eu vă aștept data viitoare. Să ne vedem cu bine. La revedere, sănătate, numai bine.